Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria Jamilei. Vom face astăzi împreună chifteluțe cu fasole și ciuperci și vă invit să rămâneți alături de noi pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Pentru această rețetă vom avea nevoie de o ceapă tăiată solzișori, o conservă de ciuperci și una de fasole boabe, ambele de la Sun Food, 50 de grame de pesmet, o linguriță de ierburi aromatice, 3 căței de usturoi mărunțiți, o legătură de pătrunjel tocat, 2-3 linguri de ulei, sare și piper. Pentru început, voi căli ceapa și voi pune uleiul într-o tigaie preîncălzită. Voi adăuga ceapa. Voi adăuga puțină sare. Și voi căli ceapa pentru câteva minute cât să se înmoaie bine. Ceapa s-a înmuiat, așa că pot adăuga ciupercile pe care le-am scurs foarte bine de apă. Le amestec și pe ele. Și le călesc împreună cu ceapa pentru câteva minute. Voi adăuga și puține ierburi aromatice. Un amestec de rozmarin, oregano, busuioc, măghiran. Pun și puțin piper. Proaspăt râșnit. Amestec foarte bine totul. Și după cum am spus, mai călesc totul pentru 2-3 minute. După 2 minute... ciupercile sunt și ele ușor aurii, așa că pot adăuga usturoiul și pătrunjelul și mai las totul pe foc pentru un minut. Aveți foarte mare grijă să nu ardeți usturoiul. După un minut, usturoiul este și el gata, așa că pot opri focul, voi transfera amestecul într-un bol curat și îl voi lăsa să se răcească. După ce s-a răcit amestecul de ceapă și ciuperci, îl voi pune într-un mini robot de bucătărie. Și voi adăuga și fasolea de la Sun Food, pe care am clătit-o foarte bine cu apă rece. Știți deja că eu folosesc cu încredere această marcă, pentru că au produse de foarte bună calitate și 100% naturale. Voi mixa acum foarte bine totul, cât să transform ingredientele într-o pastă. Pasta este gata, cam așa va trebui să arate. O voi scoate acum din acest vas și o voi transfera într-un bol curat. Peste pasta făcută mai devreme, vom adăuga pesmet. Nu-l punem pe tot odată, ci puțin câte puțin. Amestecăm, cât să avem o pastă mai fermă, din care să putem face chifteluțe. Mai adaug puțin pesmet, să fiu sigură că am o compoziție fermă. Cam așa trebuie să arate. Trebuie să fie suficient de fermă, cât să putem forma chifteluțele fără probleme. La nevoie, putem adăuga puțină sare. După gust, gustăm pur și simplu compoziția, pentru că nu are ouă sau carne crudă. Amestecăm foarte bine și sarea și compoziția este gata. Vom modela acum chifteluțele. Le faceți cât de mari sau de mici doriți. Ceva de genul acesta. Le punem pe o tavă și continuăm. La nevoie, vă puteți umezi și mâinile cu apă. Continui să modelez chifteluțele până voi termina toată compoziția. După ce am modelat toate chifteluțele, le voi stropi cu puțin ulei. Asta pentru a se rumeni frumos în cuptor. Și pentru a folosi totuși o cantitate mică de ulei. Acum le voi pune la cuptor, în cuptorul preîncălzit, la 190 de grade, pentru aproximativ 20-25 de minute sau până când se vor rumeni frumos deasupra. Chifteluțele cu fasole și ciuperci sunt gata, arată minunat, s-au rumenit foarte frumos, se pot servi cu sos de roșii sau pur și simplu ca atare, dar haideți să luăm și una, să vedem cum arată și în interior. Sunt crocante la exterior și moi în interior. Chiar miros foarte bine și sunt de-a dreptul delicioase. Putem înmuia o chifteluță în sosul de roșii și o degustăm. Sunt absolut minunate, se fac foarte ușor și sunt foarte gustoase. Am ajuns și la sfârșitul acestei rețete, așa că vă dorim poftă bună și vă așteptăm cu drag la rețeta următoare. La revedere!